Salut, numele meu este Coralina și astăzi vom discuta despre ce înseamnă să fii în energia ta feminină. Fiecare dintre noi avem în interiorul psihicului nostru o energie feminină și o energie masculină, indiferent dacă ne naștem femei sau dacă ne naștem bărbați. În funcție de predispoziția noastră, de decizia pe care o luăm, de modul în care am fost crescuți, funcționăm mai mult într-una din instanțe, într-una din energii sau în cealaltă. Cu alte cuvinte, există femei care funcționează mai mult în energia feminină și femei care funcționează mai mult în energia masculină. Important este însă să știm cum anume să echilibrăm aceste două energii din interiorul nostru. Cu alte cuvinte, suntem într-o energie feminină ori de câte ori ne dăm voie să fim în starea de a fi. Ori de câte ori ne dăm voie să primim, ori de câte ori suntem creative, ori de câte ori dansăm, ori de câte ori ne bucurăm, suntem într-o stare de flow, într-o stare de magie, într-o stare de bucurie, când suntem în contact cu corpul nostru, cu emoțiile noastre, cu sentimentele noastre. În aceste momente suntem în energia noastră feminină. Suntem în energia masculină, ori de câte ori acționăm. Dacă avem, de exemplu, de condus mașina, de spălat copiii, de făcut un program, dacă conducem echipe la servici, suntem într-o energie masculină care este către exterior, către a face, în timp ce energia feminină este către a fi. Nu este bine sau rău, una din energii este mai potrivită și cealaltă nu. Întotdeauna este bine să ne dăm libertatea să vedem în care energie ne simțim noi mai confortabili. Nu este nimic rău ca femei dacă ne place, de exemplu, ca în relația de cuplu, noi să fim cele care conducem relația. Noi să decidem la ce restaurant mergem, cât stăm, să plătim nota, să întreținem toate lucrurile și așa mai departe. Important este să vedem ce anume ne face pe noi să ne simțim fericite, fiindcă sunt femei, de exemplu, care sunt în roluri, într-o energie mult mai masculină în relația lor de cuplu, deoarece le este frică să cedeze controlul și le este frică și nu au încredere în masculin și în partenerii lor. Dacă tu vrei să-ți cultivi energia feminină mai mult în viața ta, este nevoie să începi să practici a fi feminină. Nu înseamnă că trebuie neapărat să te machiezi și să te îmbraci în rochii și în fuste și așa mai departe, ci înseamnă că este nevoie să începi să-ți dai voie să fii într-o stare de relaxare și într-o stare de contact cu emoțiile și cu sentimentele tale și cu senzațiile tale corporale. Mulțumesc tare mult că m-ai ascultat, să ai o zi tare frumoasă!